Copacul și dovleacul de Anton Pan. Pe lângă un copac mare, un dovleac din întâmplare, primăvara răsărise și pe dânsul se suise, care într-atât crescuse, încât vârful întrecuse. În lung și în lanț se întinsese, ramurile-i cuprinsese și pretuntindeni umpluse de dovleci care făcuse. Deci, cu această estime, văzându-se la înălțime, începu să se mândrească și zicând să se fălească: vezi, eu numai într-o vară cât crescui și tot cresc iară. Și tu, copac din vechime, în sumă de ani în mulțime, de-ai fi crescut voinicește, precum și vrejul meu crește. Mai ajungeai la stele după părerile mele. Iar copacul, cel cu minte, i-a răspuns aste cuvinte: ei, te lauzi tu acum că încă n-ai văzut bruma, dar când va da și zăpadă, atunci ești jos grămadă. Gândește la viitoare și la cele întâmplătoare. Nu te înălța cu firea, până încerci nenorocirea.